Organizatorii au fost extrem de mulțumiți de prestația copiilor și i-au răsplătit cu dulciuri și cadouri simbolice. An de an copiii sunt din ce în ce mai receptivi la această frumoasă sărbătoare, își scot din ladă frumoasele costume populare, specifice zonei noastre, cu specific de Sibiu, de zona ungurulenească, cum spunem noi aici în zonă, costumelor cu alb și negru. Copiii noștri sunt ascultători, copiii noștri sunt respectoși, ca toți copiii, de fapt. Așa cum dumneavoastră ați văzut că și astăzi, în cadrul Școlii Berislăvești, totul merge strună, așa și data trecută și acum cele la trei ediții anterioare, totul s-a desfășurat foarte frumos și copiii, după părerea mea, sunt foarte pregătiți. Până anul acesta văd că de la alte școli nu avem concurența aici, dar oricum avem în cadrul Școlii Berislăvești, din toate satele, din toate școlile care le avem și sperăm ca să vedem cine va câștiga și anul acesta, care va fi cei mai buni competitori pentru sărbătoarea Dovleacului. Să știți că n-a fost greu, copiii sunt dornici de asemenea manifestări. În felul acesta ei își arată talentul în cântec, joc și diferite alte activități pe care noi le desfășurăm la școală. Copiii de aici sunt decât din comuna respectivă sau sunt și din sate învecinate? Deci copiii din care participă astăzi sunt copiii din toate satele comunei Berislăvești. Deci Rădăcinești, Berislăvești, Scăuieni, Dângești, Robaia, cu toții participă la acest eveniment.